dragi prieteni, sunt Florin Călinescu, președintele Partidului Verde și suntem undeva în inima Bucureștiului, în Parcul Herăstrău la intrare. Sunt foarte bucuros că am atâția colegi pe lângă mine, o parte membri de partid, o parte simpatizanți, o parte din ei vor fi consilieri în sectorul 1, în mod special, și în primăria capitalei în mod general, că e generală primăria. Vă să zic că avem un plan pe care o să vi-l explicăm în detaliu, pentru că el, în adevăr, el nu este un plan care ține de vreo legislație adresată sau creată pentru administrația locală. Ea trebuie dezbătută și promovată în Parlament, cum se cuvine, nici măcar printr-o ordonanță de urgență. Este vorba despre adaptarea tuturor legilor în ceea ce privește necesitatea unei vieți cât de cât posibil în viitor pe planeta asta, deci în România. Dar noi vorbim de o situație cu totul și cu totul specială pe care multe țări au adoptat-o, pentru că dacă tot înțelegem că viața se schimbă și realitatea se schimbă, atunci trebuie să înțelegem că un oraș ca Bucureștiul cu 6 sectoare este depășit în toate sensurile și în toate direcțiile. Orice drum lung începe cu un prim pas, noi l-am făcut. Nu mai vă zic plictiseala aia cu un pas mic pentru mine, un pas mare pentru omenire, dar să știți că într-o zi se va întâmpla acest lucru și cu Partidul Verde. 100%, 1000%, cât doriți dumneavoastră. Toți acești tineri vor continua partidul, chiar dacă eu voi veni într-un baston, așa pe partea cealaltă, să contemplu creșterea, maturizarea acestui partid. Vă mulțumesc frumos! Cei care locuiți în Europa știți foarte bine ce înseamnă verzi europeni, suntem membri ai marii familii verzilor europeni și puteți să-i povățuiți pe cei de acasă să facă exact pasul către noi. Știți foarte bine ce înseamnă, începând cu Germania, Franța, Portugalia, Italia, Spania, Grecia, Austria, Olanda, Belgia, Anglia, Suedia, Danemarca, Norvegia, Finlanda și așa mai departe. Cred că și în URSS există un partid verde pe care îi mai aleargă ăia cu angajații Kremlinului pe străzi. Vă mulțumesc frumos! Pe 27 votați Partidul Verde. Mulțumesc!